Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Memeș, ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin cu întârziere alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia pentru această săptămână și vă rog de aici să vă luați informațiile care rezonează cu voi. Mesajul este unul pentru energia generală, colectivă. În consecință, unele situații vi se pot aplica, altele nu. Ideea de bază este aceeași, să rămânem deschiși la lucrurile care se întâmplă, să nu abandonăm, ci să ne adaptăm, pentru că despre asta va fi vorba pe parcursul întregii săptămâni. Vă mulțumesc pentru mesaje, pentru că sunteți alături de mine, iar dacă acum mă auzi pentru prima dată și rezonezi cu munca mea, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. Și acum să vedem ce ne spune la nivel de potențial energia pentru această săptămână, în prima parte prin tranzitele astrologice și apoi prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Este o săptămână în care adevărul bate la ușă. Lucrurile cer să fie conștientizate. Este și o săptămână în care impulsurile sunt testate de limite și de câteva forțe lente, care modelează schimbările ce vor dăinui de acum înainte. La baza acestei scene pe care am descris-o stă Mercur în Scorpion, care conspiră strâns cu Lilith. Este într-un aspect cu Lilith în Scorpion. Mintea noastră a tuturor devine ca un instrument de săpare sub suprafață. Pot ieși la suprafață în această perioadă aspecte ale vieților noastre, motivații ascunse sau realități pe care anterior le-am ignorat. Și asta este valabil pentru noi toți. Această conjuncție, să o denumim cerebral umbroasă, este împinsă în tensiune de Uranus din Taur, pentru că Uranus din Taur este în opoziție cu conjuncția care se formează între Lilith și Mercur. Ne așteptăm la revelații bruște, la semnale care pot schimba perspectiva personală, la informații care pot destabiliza rutine, dar și la convingeri legate de valoare, de bani sau de confort. Ceea ce iese acum la suprafață are forța de a produce transformări rapide. Energiei acesteia de expansiune îi se opune quadratura care a avut loc și care se resimte dintre Marte și Saturn. Marte acționează prompt, iar Saturn limitează, cere verificare, responsabilitate. Progresul nostru al tuturor este posibil, dar condiționat de disciplină. În consecință, este o săptămână în care orice am vrea să facem, este important să avem discernământ și să nu ne grăbim. Pentru că avem și planetele lente care sunt în mișcare în acest moment. Jupiter ajută la expansiune prin grijă, prin legături familiale, prin nevoia de siguranță emoțională. Pluton este învărsător și lucrează dintr-o altă frecvență, transformă modul în care experimentăm ideea de comunitate și asta ne poate izbi ca o forță care încearcă să rescrie regulile colective, uneori dureros, iar alteori să știți că avem nevoie de așa ceva pentru a ne regenera cu toții la o scară largă. Neptun este pe ultima 100 de metri în Pești și alungă granițele. Putem fi foarte intuitivi, Saturn este și el în mers direct în Pești și stabilește totuși un cadru. Visul trebuie să aibă formă, iar intuiția să fie ancorată în concret în viețile noastre. Un element extrem de definitoriu, aș putea spune, pentru această săptămână este Marea Trină de apă, care se formează între Mercur, Jupiter, Neptun, iar acesta este ca un fel de circuit care formează un canal extrem de fertil, un fel de sistem de irigații, să-i spunem așa, pentru toate aspectele emoționale ale vieții noastre, pentru revelații înțelepte, pentru empatie intelectuală, ca și idee. În perioada ce urmează poți avea parte de situații care poate îți plac, poate îți displac, te șochează, în care ți se cere să acționezi, dar disciplinat, coerent, să nu te grăbești, să tragi o concluzie, dacă auzi ceva, să testezi, să verifici tu, să înțelegi tu prin tine. Pentru că s-ar putea să iei anumite lucruri personal, dar acele lucruri să nu te privească neapărat. La nivel general, acum în câmpul de energie, frecvențele lucrează pentru ca noi să ajungem toți să fim uniți, să fim o comunitate. Ce am eu să aibă toți, da, într-unul țipă toți, ceva de genul acesta. Transformările și din această săptămână și de acum începând, sunt orientate către colectiv, către reorganizarea puterii personale. Nu este vorba doar despre
a mă transforma eu însă, ci schimbările pot avea, să știți, ecou în felul în care lucrăm împreună, comunicăm și ne apropiem unii de ceilalți. Deci ținem minte, orice ni se întâmplă în această perioadă, calm, acționăm prudent, organizat, disciplinat și prin empatie, pentru că s-ar putea să fim mai ușor de lezat ca înainte. Acea opoziție dintre Uranus și Mercur conjuncție cu Lilith aduce posibilitatea unor cutremure mentale, așa, idei sau dovezi care scutură, ne scutură. Deci ceva ne poate scutura, ceva ne poate aduce în concret în această perioadă, mai ales dacă noi am avut o proiecție personală, o convingere, o părere personală. S-ar putea să se schimbe în perioada ce urmează. Casa întâi este cea mai puternică casă din astrologie și este casa sinelui, casa care arată direcția noastră în această viață. Deci poate fi o schimbare de direcție sau îți pot veni idei să îți schimbi apariția, aspectul fizic, sau poate fi vorba despre a o lua complet într-o nouă direcție, o schimbare radicală. Și casa a cincea poate implica copiii, bucuria, relațiile, tot ceea ce are legătură cu creativitatea, sau poate fi un eveniment, o veste care declanșează în forul tău lăuntric nevoia de a face o schimbare pentru că ești apăsat de griji, pentru că ai fost posibil foarte pesimist sau implicat în foarte multe acțiuni, activități, dar nu pentru sufletul tău, nu pentru bucuria personală. Pot fi întârzieri, dar constructive în anumite proiecte, în anumite situații, o posibilă amânare, din nou, în anumite proiecte, în anumite situații, dar pe termen lung este ceva de bun augur, îți este benefică acea întârziere. Uneltele. Și avem casa întâi din nou în Capricorn. Capricornul este practic și având în vedere că avem în discuție acea quadratură, adică un aspect de tensiune care se formează între Marte, care reprezintă acțiunea, și Saturn, care reprezintă disciplina, ni se spune să ne calculăm pașii. Energia acestei săptămâni spune tot ceea ce are legătură cu tine, cu deciziile personale, cu voința proprie, achiziție de diverse obiecte de uz personal sau tot ceea ce are legătură cu ai tăi copii, cu relația de iubire, cu lucrurile pe care pui tu preț, să fie gândit și filtrat foarte bine prin gândire critică. Organizare, lucruri care trebuie pregătite minuțios, precizie. Este o săptămână pentru precizie. Am vrut să iau un set de tarot, dar m-am răzgândit. Uite, cam așa pot sta lucrurile. Planificări pe termen lung. În cazul în care vrei să planifici ceva pe termen lung, este bine să-ți păstrezi flexibilitatea. Să te ajustezi, nu să renunți. Relații, plan material și emoțional. Dacă ceva a fost neclar și această neclaritate poate avea ca proveniență orice domeniu important din viața ta, acum se pot limpezi niște lucruri sau lucrurile. Cu răbdarea trecem noi și marea. Ia să vedem pe zona de relații. Avem 2 de spade, 5 de monede, luna și faetonul. Pentru unii dintre voi în această perioadă este vorba despre progres și despre depășirea unor frici sau a unor provocări, a unor blocaje, pentru că am avut foarte multă energie scorpionică care, să știți că este foarte bună în viața omului în sensul următor. Pentru a putea face un pas înainte, trebuie să te asiguri că ai lăsat totul curat în urma ta. Cam așa, orice schimbare apare pe relații în această perioadă, declanșată de energia acestei săptămâni, își cere să privești
mai departe decât ai calculat deja și să îți calculezi minuțios, cu mare atenție și precizie, pașii. Poate fi depășirea unor provocări financiare pentru că ai provocări financiare sau pentru că ai niște neclarități în legătură cu niște bunuri ale tale, ale familiei tale, și apare progresul, se dizolvă respectivele blocaje, bineînțeles prin intuiția ta, prin decizia ta sau cu ajutorul unui copil. Poate fi o perioadă în care începi să te bucuri mai mult de familia ta, de relația ta, de ai tăi copii, sau poate fi o perioadă în care te bucuri mai mult de viață, de familia ta, de tine, de sufletul tău, de ai tăi copii, de relația cu ai tăi copii, sau poate fi o perioadă în care în sfârșit unul dintre voi se întoarce acasă sau în sfârșit vă regăsiți sub același acoperiș, mai calmi, mai liniștiți, faceți niște planuri împreună. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, atenție că aici există o provocare în modul în care vă vedeți voi și în modul în care iubiți voi. Există ceva tradițional, există o structură veche care trebuie reevaluată, trebuie regândită, pentru că sunt niște tipare care vă împiedică în acest moment să aveți pe cineva în viața voastră. O persoană nouă în viața voastră poate apărea, dar este nevoie de flexibilitate. Nu să renunțăm, ci să ne ajustăm. Nu renunțăm la ideea de relație, dar undeva ceva trebuie regândit. Renunțat la așteptări, să ne imaginăm anumite lucruri, să le proiectăm pe ceilalți și așa mai departe. Se deblochează și în relațiile 1 la 1 cu ceilalți niște lucruri dacă nu ați avut vânzări, dacă v-au scăzut vânzările sau ceva de genul acesta în afaceri, lucrurile se pot rezolva. Uite, 7 de monede indică faptul că oricum vei rezolva, oricum se ajunge în punctul în care îți dorești. Pentru că semințele deja sunt plantate, lucrurile sunt în desfășurare și se vor debloca. Este doar o chestiune de viziune personală, cum se aranjează lucrurile. Din mintea ta va veni proiecția finală, din mintea ta și emoția ta vei crea un deznodământ. Cu cât mai calm, cu atât mai bine. Cavalerul de monede. Pentru că vei rezolva anumite lucruri importante în perioada ce urmează, pe zona de relații, lucrurile devin mai stabile, mai clare și la nivel financiar și la nivel de uniune, de contact, de emoție, de cum vreți voi să vă fie relația. Însă lucrurile se desfășoară un pic mai încet ca de obicei, pentru că este necesară un pic de atenție în plus față de obicei. Atenție la provocările de sănătate ale voastre sau ale partenerilor voștri de viață, pentru că s-ar putea să vreți să faceți niște lucruri, dar partenerii voștri de viață sau voi să fiți un pic mai lenți în această perioadă, pentru că există un cumul de oboseală acolo, stres oxidativ sau pur și simplu o lentoare nejustificată pentru care nu trebuie să vă enervați. Să vedem pe zona planului financiar ce avem. Avem așa, diavolul, 9 de bâte, 8 de bâte, 10 de cupe și moartea. Vă eliberați de o situație care vă crea stres, neplăceri și așa mai departe. Mai ales în ceea ce privește relația cu superiorii direct sau relația cu autoritățile sau cu niște reguli, niște proceduri, unde v-ați lovit de un blocaj, de un sistem, de niște reguli, de niște proceduri. Veți reuși să depășiți această săptămână cu bine, ba mai mult decât atât, lucrurile se pot schimba rapid. S-ar putea unii dintre voi să fiți nevoiți să faceți ceva ce nu vă place. De asemenea, este o săptămână destul de obositoare, energetic vorbind, dar cu mult calm și multă liniște veți vedea că le rezolvați pe toate fix așa cum vin. Poate fi vorba despre o călătorie, poate fi vorba despre o nouă etapă la locul de muncă, despre ceva ce vă doriți sau așteptați cu sufletul la gură o decizie de undeva anume, iar decizia respectivă va veni. Va veni. Încă se lucrează. Sunteți cumva prinși într-o procedură. Există o procedură, că este legală, că este juridică, că este administrativă. O procedură în acest moment vă împiedică să obțineți pe voi ceva, dar potențialul este următorul. Veți obține de îndată ce se bifează toate
cele necesare în acea procedură. Cerințele, să spunem așa. 4 de monede. O situație neschimbată, o situație care nu a fost schimbată mult timp, acum iese în lumină. Veți vedea mișcare. Va fi nevoie să faceți niște lucruri în perioada ce urmează, mai ales în acele proiecte sau la acele locuri de muncă unde lucrurile până acum erau așa, într-o rutină neschimbată. Uite, cavalerul de bâte, multă activitate. Va fi nevoie să calculați ceva, să aranjați ceva, să faceți niște planuri pentru următoarea etapă. Se planifică ceva, vi se cere ceva, posibil unora dintre voi în plus, dar sunt lucruri necesare, lucruri care veți vedea că pe termen lung, uite, vă ajută. Vi se întâmplă ceva bun pe zona planului financiar. Obțineți niște lucruri în curând. Pot fi legate de familie, de casă sau de locul de muncă, mai ales pentru aceia dintre voi care vă întrebați dacă este stabil. Momentan, da. Locul de muncă momentan este stabil. Orice ar fi, tu rămâi neclintit. Ești ca un munte în această perioadă și cine vrea să facă ceva va trebui să treacă de tine. Ideea este în felul următor. Pe de o parte este bine să fii precum muntele pentru că asta îți dă stabilitate, nu ți se zguduie pământul sub picioare. Pe de altă parte, pentru că avem acel trigon despre care vorbeam, mare trină, pe semne de apă, pentru că intuiția este bine să lucreze în favoarea noastră, să o ascultăm. Ni se spune în felul următor. Ai putea să te adaptezi puțin, nu renunța. Ok, ai o părere proprie, ai un cuvânt de spus, dar încearcă să asculți și ce spun ceilalți sau încearcă să te adaptezi la situația respectivă, desigur în avantajul tău, pentru că așa va fi bine. Pentru alții dintre voi, partenerul vostru sau partenera voastră de viață reușește ceva, se întâmplă ceva bun în viața respectivei persoane, ceva ce și-a dorit foarte mult și asta desigur că schimbă tonul în relația voastră. Pentru alții dintre voi este ori un răspuns din justiție, ori planificați o etapă, ori așteptați un răspuns care are legătură cu autoritățile, ori este vorba despre o săptămână foarte stabilă în care ce îți propui, aia reușești să faci. Medical vorbind, atenție la limfă, pentru că asta va influența foarte multe lucruri în organism. Aveți nevoie de mese regulate și calde. Să faceți tot posibilul să mâncați mâncare gătită caldă, mai ales pe sezon de iarnă. Este foarte important să mâncăm mâncare caldă și să bem apă, cel puțin la temperatura camerei, nimic rece, pentru că asta ne slăbește organismul. Ai o certitudine, cineva îți oferă o garanție. Te poți baza pe o anumită persoană în perioada ce urmează. Spre sfârșit de săptămână, energia veți vedea că se schimbă încet. Din nou luna, aveți nevoie de odihnă unii dintre voi, atenție la piept, mai ales dacă aveți provocări de respirație. Posibil să fie o săptămână în care lumea are provocări cu aparatul respirator, este ceva în aer. Mai ales dacă plouă, burnițează, toate metalele grele din atmosferă, sigur că ajung la noi în organism. Pe de altă parte, s-ar putea să fie următoarea situație. Ori afli niște lucruri și asta te agită puțin, dar trebuie să analizezi tu, să te convingi tu, să vezi tu cu ochii tăi, să încerci tu cu mâna ta. Ori poate fi vorba despre faptul că cineva te stârnește și ai vrea să-i spui multe, doar că energia îți recomandă să nu o faci, ci să fii înțelept și să spui atât cât trebuie și să gândești înainte de a spune lucrurile respective. Pentru alții dintre voi s-ar putea, mai ales dacă aveți copii micuți, să fie ceva provocări pe acolo, cu aparatul respirator, provocări care trec repede. Aici avem Regele de spade, o energie masculină foarte calculată, foarte rațională. Este Uranus din Taur și Pluton din Vărsător în combinație și toate aspectele pe care le vor face în această perioadă. Iar asta spune în felul următor. Ți-aș spune eu ție, dar mă abțin. Nu este nevoie să vă abțineți, ideea este să fiți foarte diplomați și empatici atunci când livrați un mesaj. Pot fi niște lucruri care se rezolvă
acolo unde ați luat decizii anterior și le-ați luat pripit, impulsiv. Pot fi niște situații care se corectează, se repară din trecut. Sau poate fi ceva din trecutul vostru sau cineva din trecutul vostru care apare, vă scrie, reapare sau ceva, vreo veste, vreo informație în legătură cu anumite lucruri care ies în lumină, niște secrete, niște informații pe care vreți sau nu să le aflați, o conversație pe care vreți sau nu să o purtați. Cineva vă poate surprinde. Lilith și Mercur acolo în conjuncție pot cauza aceste lucruri, dar sunt de dedesubturi, mister, niște subiecte tabu posibil, iar în opoziție cu Uranus ies la suprafață. Taurul este suprafața, iar Scorpionul subsolul. Ies la suprafață cu sau fără voia voastră. Ori aflați, ori sunt vești despre voi, răspândite altora, ori voi auziți niște vești care implică ceva mai mare, pentru că avem acea energie din Săgetător unde sunt multe planete. Să nu vă încredințați, foarte important, secretele, aveți grijă ce vorbiți, ce spuneți în perioada următoare, indiferent ce zodie sunteți, să nu ne legăm de lucruri mărunte, pentru că voi s-ar putea să spuneți, să încredințați cuiva un secret, o informație, să aveți un confident, iar confidentul respectiv va fi gură spartă, va spune tuturor, conștient sau inconștient. Și Mătura, numărul 11, intuitiv așa, să faceți ceea ce simțiți că este bine pentru voi. Poate fi o soluționare, așa cum am spus, în legătură, în aspect cu niște lucruri care au rămas cumva nerezolvate din trecut. Undeva trebuie o încheiere și se încheie, uite, se încheie și devine totul egal, o remiză. Exact așa, o remiză și asta implică multe lucruri. Se face dreptate sub o formă sau alta. Talismanele. Să știți că energia lucrează. Postez marți pentru că ieri am vrut să o fac, dar s-a schimbat planul. Se închide un circuit. Rezolvați ceva ori cu un circuit electric, ori cu circuitul apei, ceva legat de aceste aspecte, ori în legătură cu o călătorie, ori de îndată ce cineva revine asupra unei decizii, asupra unei discuții, se închide un circuit. Și vă liniștiți. Aveți un pic de răbdare. Nu contează când, ci contează cum. Uite, sunt fel și fel de vești, fel și fel de informații. Filtrați-le, nu toate sunt pentru voi, nu pe toate este important să le luați personal. Se închide un circuit. S-ar putea să aflați unii dintre voi niște lucruri. Lăsați-le să treacă. Nu vă necăjiți pentru că este ceva temporar. O lună nouă și o energie feminină și un copil, ceva legat de copiii voștri. O inițiativă, un început, o soluție, se dezgheață ceva, se relaxează ceva în viața copiilor voștri. Uite, o săptămână care va duce și lumină. O săptămână care va duce rezolvarea unor provocări. Mai ales pentru aceia dintre voi care aveți ceva provocări cu autoritățile sau acolo unde sunt niște reguli stricte. Pentru unii dintre voi sunt niște acte importante pe care puteți reuși să le semnați. Atenție, atenție că Saturn își va face simțită prezența, nu vă enervați dacă aveți întârzieri, este un sens acolo. În loc să vă încărcați de griji și de provocări, mai bine lăsați-le să treacă, luați lucrurile așa cum sunt, pentru că se rezolvă și veți vedea cum deodată rezolvați. Și când spun deodată, este deodată, deodată. Noroc, deodată se soluționează lucrurile pentru că veți trage lozul câștigător, cartea câștigătoare, aveți un as în mânecă, apare o șansă, nici nu aveți cum să o calculați, chintă royală, mână câștigătoare pentru succes, bani și fericire. Vă ies lucrurile, se rezolvă în perioada ce urmează foarte multe lucruri care sunt în directă conexiune cu ai voștri copii, cu viața voastră la nivel general, dar și cu relațiile voastre de iubire sau cu lucrurile pe care puneți preț sau le iubiți voi, le apreciați voi. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!